Bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Nu cred că v-ați fi așteptat să fie Fortnite și nici nu cred că v-ați fi așteptat să fie primul episod de pe canal cu un anumit joc. Dar uitați că este și ne vom juca Fortnite. Da, nu uitați să lăsați acolo un like la videoclip și să vă abonați la canal. Da, și să dați și share la acest videoclip ca să vă arăți și prietenii voștri. Bine, asta nu e obligatoriu, bine, așa zic toți youtuberii din ultima vreme, gen... Nu uitați să vă abonați și să dați like pentru că m-ar ajuta foarte tare și nu costă nimic, este complet gratis și așa. Asta e vrăjeală, mă. Eu... Așa, cât de repede am intrat, cât de greu mi se mișcă din cauza filmării, desigur. Nu mă așteptam să mi se miște chiar așa de greu. Pe bune, în lobby aveam nu știu câte FPS-uri și acum am bine 9 FPS-uri, 4 FPS-uri. Care e problema și de ce se duce? Ok. În fine, cred că o să obișnuiască calculatorul sau poate că nu. Nu, frate, de ce se mișcă atât de greu? Eu sunt de pe calculator acum, eu sunt nou de pe calculator, abia dacă am vreo idee cum se joacă. Nu, n-am nicio idee cum se joacă pe calculator, dar totuși o să încercăm. O să-mi verific setările și vă zic că următorul videoclip o să iasă. Ok, toată mapa mea e gri. E frumos joculețul ăsta. Nu uitați să lăsați în comentarii ce jocuri ați mai vrea să mai joc, pentru că mai am alte variante și nu știu, vreau să știu părerea voastră. Hai să vedem, știe tăticul să tragă. Hai să luăm asta. Unde ești? Hai că te-am auzit, nu te mai ascunde acum. Ia uite-l. Îl luăm prin surprindere. Oh shit. Nu! Nu te încărca. Fuck shit. Opa. Gata, l-am omorât. Ce bine e. De ce nu vreau să construiesc? Ok, o să bem un pic de suc de asta. Sau ce naibii o fi. O se numește... Shield Potion. Poțiune de-aia Shield. Pentru scut. Ceva de genul scutul. Uitați că mi-a apărut acolo deasupra vieții. Mi-a apărut ceva albastru care este scutul. Ok, să vedem acum că mă descurc pentru că sunt băiat deștept. Dacă vostru băiat deștept știe să se descurce. Cred că mi-ar trebui și niște astea. Nu cred că și-a dat seama. Ok. Nu știu de ce am făcut asta. Să vedem. Nu așa construim. Așa construim. F. Cred că trebuie să fii transpirat ca să câștigi un joc de ăsta. Ce? Da. Ne așezăm pe vine ca să mâncăm. O să schimb asta pe ăsta alt. Da, desigur. Nu vreau să-l mai arunc o dată, nu știu de ce am făcut schema asta, dar în fine. Avem acolo și niște bombițe pe 5. Bine, eu nu mi-am făcut... s-a obișnuit și Fortnite-ul și joculețul s-a obișnuit, acum nu mai
să nu mai îmi lăgurește. Așa, ok. Bine, lăgurește un pic, pentru că na, având în vedere că am și un calculator care e de fapt un laptop, nu e un calculator. Bine, e destul de vechi, dar se descurcă. Opa! Uitați, un prost. Nu. Ce am zis că e un prost? E un prost, e chiar deștept. E un pui. Stai! Depărtește-te! Ok. Ce e asta? Nu am atâția bani. Și putea să nu mor, dar nu că... să ziceți în comentarii dacă ați vrea să mor ăsta odată într-un match. Pentru că unde stau odată într-un match un bot ăsta, pentru că știu că are o grămadă de viață și se omoară foarte greu. Da, ce asta? Ah, carne. Carne de la porcul la mistreț. Opa, ce-am găsit? Am găsit o jucărie. Nu, acum, pe bune copii, armele nu sunt de jucărie, decât alea de jucărie. Deci fiți atenți, vaporașul ăsta este aici, se află aici, încă din sezonul 1, dacă nu se sau sezonul 2, capitolul 2. What? Ce-am făcut? O să lăsăm bombele acolo pentru că nu avem nevoie de ele. Ce naibii facem noi cu niște bombe? Să vedem. Deci de pe C construim scără. De pe X. Deci hai să construim scări. De pe X ODA. De pe Z zid. Și de pe V facem conuri. Nu prea mă înțeleg și trebuia să mă uit în continuare pentru că e cam nașpa. Oh, uitați, o fermă. Aici era ferma aia Frenzifer, sau nu mai țin minte cum se numea locația aia, care a fost aici de mult. Acolo Colossal Cross se numește acolo. Acum, opa, deci mistrețe, nu o să scape mistrețe. Și o să vină după mine și nu o să placă. F. Ce? Nimic, absolut nimic. Ne pregătim arma. Au, m-a speriat. M-a speriat, o să vină după mine. O să vină oare porcii aia mistreți după mine? Aici sunt? Nu cred că l-am mâncat parcul, dar nu pot să mă duc după el asta. Lăsați-mă în pace, mă duc după niciun porc. Shogun albastru. Deci avem Q. Repede, acționește. Oh. Vedeți? Sunt deja pro player. E. Bun. Am luat și muniția Kaboshi. Așa, numai aici așa o mașină care nu poate fi distrusă din motivul pe care o face bine. Deci avem aici porumb, nu avem nevoie de porumb. Și o moară de vânt. Ne pregătim armele pentru că... Ok. Interesant mecanismul ăsta, dar totuși. Da, o să avem și noi nevoie de materiale, mai ales că eu construiesc ca boss-ul. Dacă mai țineți minte, în sezoanele anterioare sau... Nu mai țin minte, eu m-am apucat de Fortnite din sezonul 2, capitolul 2. Și... știu, poate că pare târziu, dar... am învățat pe consolă să joc destul de bine. Bine, pe PlayStation 4, nu vă gândiți Xbox, pentru că oricât mi-ar plăcea mie jocurile de Xbox și oricât de interesant ar fi și de ușoare, nu o să le învăț niciodată. Opa, zona, eu sunt în cercul ăsta al siguranței, sau cum îi zice, safe zone. 2 chesturi pe 2 pietre. Adică, haideți să vorbim și noi română. 2 cufere pe 2 pietre. O să spargem pietrele, nu le tăiem.
Stați, ce? Haide, dăm ceva bun. Opa. E bun și ăsta. Nu pot să zic că nu e bun. Oh, shit. Cine trage? Nu contează atâta timp cât sărim și o să luăm o mașină și o să fugim. E. Pa. Noi mergem în safe zone. A, e acolo. Nu mă întorc după el, lasă-mă în pace. Oh, shit. Trage în mine. Nu e ok. S-ar putea să ne întâlnim la un moment dat și s-ar putea să mor la un moment dat. Dar e ok. Pentru că până la urmă totul se întâmplă cu un scop. Care nu știe nici mama naibii. În fine. Acesta, da. Ăla cu care m-am confruntat acolo, sigur, 100% era mai bun ca mine. Și există șanse să fi fost de pe calculator și eu sunt de pe calculator, hai că calculator dacă e. Că ăsta nu e laptop, nu. Laptop de gaming. Dacă vine după mine să știe că nu mai sunt în mașina aia. Oh, uite, a luat cineva tirul de aici. Oh, uite, un râu. Wow, ce mult îmi pasă de râu ăla. Hai să luăm și noi o zepelin de ăsta. Wow, chiar mă descurc la controale. Adică mă descurc, adică. Oh, shit. A tras cineva sau s-a auzit de la... Opa. Ce este? Minunii Fortnite-ului. Minunile Fortnite-ului sunt șisturile, cufirile. Ce asta? Ce piatra asta misterioasă? Poate fi minată? Din pacao nu. Oh, shit. Se aude ceva. Uitați, pe treptele astea am urcat la eventul ăla. A fost foarte mișcher. Nu știu, bă, oameni buni, că la următorul episod sper să mă descurc. Bă, dar cât mai urc, bă? Sper să mă descurc mai bine. 0 point. Punctul 0. Care a existat întotdeauna. Era să zic în Minecraft. Nu, oameni buni, în Minecraft nu există punctul 0 sau există? Nici eu nu știu, oameni buni. Ce-i asta? O bilă. E bilă aia. Nici măcar un chest aici? Niciuna, hai. Păcat. Haideți totuși să urcăm acolo. Ce o să facem în felul ăsta, după pe C, pe X. Opa. Și suntem în punctul 0. Acum dacă aș fi avut un sniper ar fi fost foarte frumos. Doar să nu cad. Că dacă cad, m-am dus. Ce? What? Voi vedeți că plutesc? Nu e normal, oameni buni, să plutești așa. Fortnite-ului trebuie să repar greșeala aceasta. Sau mai bine spus, ia uite așa, acolo plutesc! Vede cineva. Și nu-mi place, n-am văzut. Oh shit, nu, n-am vrut să trag. N-am vrut să trag, abia dacă am atins mouse-ul. Ok, să coborăm. Dar nu acolo. În partea aia. Adică așa. Oh shit. Oh shit! Pus de aici. Enter Zeppelin. Oh shit, mama mia. Oh, nu! Am zis că e bine. E foarte bine. Nu cred că o să rezist până la sfârșit. Oh shit! Nu! Poate să moară 2 dintre ei în același timp și câștig eu meciuri. Se vede ce fericit o să fiu. Având în vedere că e cam primul meu meci serios de Fortnite de pe calculator, laptop, PC,
În fine, m-ați prins ideea. Nu știu, sper că o să mă descurc. Adică nu mă descurc deloc, dar asta e partea a doua. Nu văd niciun om, abia dacă am făcut un kill cu un bot. 99% bot, 1% player real. Oh shit. Oh shit. Nu mai trage. Te-am avertizat. Te-am avertizat să nu mai tragi. Oh shit. L-am omorât, bă. Și ăsta cred că a fost tot un... Nu știu, nu-mi pasă. Vreau doar să fiu bine. A, e bine și așa. Ce avea? De ce avea un flop ăla pescuit? Oh shit, lupi. Bă, se luptă cu un dinozaur, deci mai bine fug. Fug. Să nu mă vadă lupii, ca să fug. Ok, deci am făcut 2 kill-uri și mai sunt, adică am omorât sau hai să vorbim pe mai frumos așa. Nu am omorât, am eliminat niște jucători, 2 jucători și mai sunt 10 jucători pe care trebuie să elimin și pe aia, pentru că dacă nu sunt morți. Eliminat. Oh shit. Ia uite-l. Păcat că sunt atât de praf la Fortnite. Bătă. E ok. Oh shit. Poate că ar trebui să trag. Oh shit, am tras cu o bombă puturoasă. Să mor acum. Nu mai trage. Desigur. What? Egg launcher? E un launcher cu ouă? Ok, deci meciul ăsta a fost destul de frumos. Adică, na, frumos nu prea a fost, dar că până la urmă am fost eliminated de către alte jucători și am eliminat 2 jucători, dar totuși a fost bine. Ce avem noi aici? Îmi pare scuze, asistentul meu vocal tot se activează fără motiv. Cred că s-a închis. Nu știu, s-a blocat. I'm sorry, but I can't help with that yet. Cortana, close Cortana, please. Sunt în videoclip. Cortana! Oh, mamma mia. Close. Așa. Nu! Închide-te odată, sunt videoclip. Așa. Am scăpat de ea. Nu știu, cred că filmez de vreo 20 de minute. E bine, oameni buni. Eu zic că a fost destul episodul de astăzi. Să-mi spuneți în comentarii cât vreți să dureze un videoclip, un episod de Fortnite. Și da, abonați-vă la canal, like și share și noi ne vedem data viitoare cu un alt episod de Fortnite. Pa, pa!